Tu mă auzi? Bună ziua! Bine v-am regăsit de data asta la o emisiune cu un nou format, Viața după COVID. Emisiune în care dorim să discutăm despre oameni care au decis să acționeze în loc să aștepte să se întâmple lucrurile de la sine și despre aceste lucruri cu un impact major în societate. O avem astăzi alături de noi pe avocat Diana Ghinculov. Bună, Diana! Bună, Cristi! Mulțumesc pentru invitație! Vom vorbi astăzi despre unul din aceste lucruri cu impact în societate, o premieră în România și o premieră care marchează începutul digitalizării justiției. Dar înainte de a intra în miezul lucrurilor, Diana, ceva despre tine. Cine este Diana Ghinculov? Păi sunt avocat, sunt membra Baroului București, fac avocatură de business, sunt specializată și în dreptul tehnologiei și sunt membră a grupului Digitalizarea Justiției, care este un grup format de alți colegi avocați împreună cu mine și împreună noi susținem și ne ocupăm de implementarea acestui proiect, Digitalizarea Justiției. Digitalizarea justiției. Ce reprezintă oare acest demers? Știi, în primul rând este o necesitate. Adică o facem noi acum sau mai târziu cei care vor urma nu o pot să o facă. Și noi ne-am întrebat de ce să nu o facem acum. Este foarte simplu. Înseamnă să aduci în mediul online ședința de judecată, practic din sala de judecată, în mod alternativ la justiția tradițională, să aduci în mediul online, în mediul virtual. Adică ce înseamnă asta? Înseamnă, pe de o parte, să putem să accesăm un dosar electronic, toate actele care sunt într-un dosar să fie accesate prin intermediul unui server. Sau înseamnă să comunicăm actele între avocați, părți și instanțe prin intermediul mijloacelor de comunicare la distanță și, de asemenea, evident, înseamnă să participăm la ședințele de judecată prin mijloace de comunicare la fel la distanță. Adică, cumva să fim așa parteneri pentru actul de justiție, toate părțile implicate. Pentru că a pornit acest demers de la un context foarte simplu. Suntem, pe de-o parte, în situația în care avem această criză, cu dosare care au fost suspendate sau întrerupte și există o avalanșă de dosare generate din situația de criză, care vor urma. Deci, practic, după încetarea acestei situații, noi credem că vor fi mai multe dosare chiar și decât înainte. Și vorbesc aici despre, nu știu, gândește-te, de exemplu, de dosare din domeniul contractual, unde s-a invocat foarte mult forța majoră și unde părțile pot invoca încălcarea clauzelor contractuale. Sau la dosare de dreptul muncii care vor veni ca o avalanșă în mediul justiției, pentru că au existat concedieri, pentru că au fost foarte multe, vor fi poate litigii legate de reorganizări sau desființări de posturi, sau chiar și litigiile contravenționale, ca urmare a tuturor proceselor verbale de contravenție care se dau în perioada asta. Deci, practic, rezultatul este un volum foarte mare de dosare care va îngreuna acest proces, iar soluția noastră este să venim cu o alternativă la justiția tradițională, adică justiția online, ca să eficientizăm cumva judecarea cauzelor pentru a ne degreva instanțele într-un ritm mai alert. Ok. Știu că de curând a avut loc primul proces simulat online în România și sunt foarte curios ce s-a întâmplat acolo de fapt, cum a decurs. Așa este, a fost exact acum o săptămână. Chiar cred că în același timp se derula, aceeași oră avea loc procesul de judecată simulat. A fost un proces de judecată organizat la Tribunalul Timiș împreună cu un judecător și un grefier de acolo și grupul de avocați membri ai formatului Digitalizarea Justiției. Practic, instanța se afla în sala de judecată, a fost conectată la internet prin intermediul aplicației a cărei licență a fost achiziționată de Baroul Timiș, iar noi, avocații din locurile în care ne aflam, ne-am conectat. Ce s-a întâmplat acolo? Am purtat toți avocații robă, ca să respectăm principiul solemnității ședinței.
S-a făcut apelul părților în dosar, adică fiecare avocat a răspuns pentru societatea pe care o reprezenta, iar una dintre părți a lipsit. Și atunci instanța a avut posibilitatea să amâne cauza și să comunice actele la adresa de e-mail a avocatului lipsă. Deci, iată, iarăși și aceasta este o componentă a digitalizării. Practic, dispunându-se comunicarea prin e-mail către avocatul părții lipsă, s-a acordat un nou termen, fiecare parte a fost protejată, apropo de situația în care ne aflăm, iar ședința de judecată a fost un succes și am arătat că se poate. Sună foarte interesant. Invit și publicul să pună întrebări, cei care ne urmăresc în acest moment. Și ce semnificație are această premieră pentru domeniul justiției din România? Este exact cum ai spus. Este o premieră. Adică este un milestone în justiție până la urmă. Practic, noi am încercat să deschidem o nouă etapă. Adică am arătat că se poate și așa. Și am deschis o nouă poartă către viitor. Practic, unicul impediment în momentul ăsta ar fi doar mentalitate sau reținerea la schimbare. Pentru că prin demersul nostru am încercat și ne dorim în continuare ca și instanțele din România să ne urmeze exemplu și să organizeze ședințele de judecată online. Mă întrebam, având în vedere că avem acum proces online, avem și proces în sală de judecată normală, ce este diferit față de un proces clasic, tradițional? Sunt multe lucruri pot fi diferite. Eu o să structurez cumva 3 dintre ele și o să le numesc doar. Și vorbim aici pe de o parte avem forma dosarului, dacă până acum aveam dosarul fizic cu acele volume, sute, mii de pagini, împins eventual cu căruciorul din arhivă până în sala de judecată, versus dosarul electronic, care înseamnă că toate actele sunt încărcate pe un server. Pe de altă parte, avem formatul ședinței de judecată, deci ședința de judecată tradițională în sala de judecată versus ședința de judecată online prin mijloace de comunicare la distanță, prin videoconferință, și avem de asemenea și comunicarea actelor de procedură, adică de la formatul comunicarea acte prin poștă sau agent procedural care se duce fizic, se deplasează fizic la fiecare dintre părți să comunice actele, versus comunicarea prin e-mail, de exemplu, sau prin alte mijloace de comunicare la distanță. Evident că în momentul în care vorbim despre diferențe, vorbim de fapt despre un acces la justiție cu adevărat. Adică, din punctul meu de vedere, accesul la justiție într-o sală de judecată, deși este pentru tot publicul, da, ședința de judecată este publică, accesul fizic în sine este limitat la numărul de persoane care încap în acea sală de judecată. Ori în situația în care vorbim despre o ședință de judecată organizată online, online nu ne permite să ne conectăm de absolut oriunde și nu mai suntem limitați de spațiul fizic din sala de judecată. Deci asta ar fi cea mai mare diferență din punctul acesta de vedere al formatului. Sună foarte interesant și chiar încercam să-mi imaginez cum ar fi de acasă, practic, să poți să intri în sala de judecată, să urmărești propriul tău proces, fără să mai stai în sala de judecată de dimineață până când îți vine rândul. Da, ar fi un mare pas înainte. Și legat de chestia asta, ce fel de procese pot fi mutate în online? Aș vrea să fac o precizare aici și o paranteză, dacă vrei. Da. Există deja procese care s-au organizat prin videoconferințe și vorbim aici despre niște procese de judecată niște ședințe de judecată care s-au organizat de către Înalta Curte de Casație și Justiție și vorbim despre comunicatul pe care l-a făcut Tribunalul în București, prin care a anunțat faptul că atât pentru cauzele penale, cât și pentru cele non-penale va fi organizată ședința de judecată prin videoconferințe. Okay. Asta vorbim despre ceea ce există acum în vigoare, ca să spun așa. De la Tribunalul București așteptăm doar procedura. Pe de altă parte, în momentul în care s-a emis decretul pentru situații de urgență, s-a stabilit și acolo că există posibilitatea ca unele dintre cauze să fie organizate prin intermediul videoconferinței. Deci, practic, vorbim despre acele cauze excepționale, cum ar fi, de exemplu, ordinele de protecție, cum ar fi ordonanțele prezidențiale,
cum ar fi, de exemplu, suspendarea provizorie a executării silite sau cauzele cu minori. Adică, pe termen scurt, acum vorbim despre o tipologie de cauze cu caracter excepțional sau urgent. Pe termen lung, însă, cu legislația potrivită și cu infrastructura și procedura setate prealabil, orice fel de cauze pot fi judecate în online, cu aceste rezerve, evident. Dacă este să fac o paralelă cu mediul de business, unde procesul digitalizării este deja în curs și este deja într-o formă destul de accelerată de implementare, dar clar, nouă mediului de business a adus foarte multe beneficii și atunci te întreb, care ar fi beneficiile trecerii în online a proceselor? Știi, trebuie să spun ceva. În primul rând, eu fiind promotor al acestui proiect, pentru mine sunt doar beneficii deocamdată. Celelalte sunt maxim provocări care pot fi rezolvate. Și atunci avem beneficii, în primul rând trebuie să spun că avem beneficii pentru toți participanții la un act de justiție. Deci toată lumea are de câștigat. Și punctual, pentru toată lumea avem următoarele beneficii. În primul rând, gândește-te că toată lumea poate să aibă acces instant la propriul dosar electronic. Când spun toată lumea, mă refer la fiecare pentru dosarul în care este parte, cu user și parolă de acces. La fel, pentru toată lumea pot exista practici comune pentru toate instanțele, deci nu mai există acele diferențe de la o judecătorie, la un tribunal, la o curte de apel. Toată lumea știe că există niște reguli și toată lumea le respectă. Pe de altă parte, gândește-te că online nu permite standardizare. Ori asta ce înseamnă? Înseamnă eficiență și înseamnă viteză. Deci este un mare beneficiu. Dacă vorbim punctual, pentru părți, este foarte simplu. Gândește-te la oamenii cu dizabilități, persoanele cu dizabilități. Deci, practic, dacă până acum nu aveau cum să intre într-o sală de judecată, poate, fizic, sau să se deplaseze până acolo, în online asta se poate întâmpla. Exact cum spuneai tu mai devreme, participă la propriul proces de judecată din fața calculatorului. Este un acces mai larg la justiție din punctul meu de vedere, așa cum spuneam mai devreme. Adică în online online permite nelimitat accesul la internet și atunci nu mai există acea limită legată de spațiul instanței. Și evident este mai ieftin, adică se elimină costul deplasărilor. Există și un avantaj pentru instanțe și este foarte important de spus asta. În primul rând, va fi un beneficiu legat de rapiditate și de viteza de soluționare, ori asta înseamnă degrevarea instanțelor. Sau dosarul electronic îți permite cu filtre de căutare și cu motoarele prestabilite în prealabil să ai rapid acces la orice fel de document după anumite cuvinte cheie. Evident că și pentru avocați este un avantaj, pentru că le permite practic să participe la mai multe ședințe de judecată din orașe diferite într-o singură zi. Ori ăsta este un beneficiu tot pentru justițiabil până la urmă, tot pentru toată societatea. Și atunci sunt foarte, foarte multe beneficii despre care putem să vorbim. Astea sunt cu titlul de exemplu doar. Și sunt doar acum pentru procesele punctuale care se judecă acum. Dacă am văzut un pic care sunt beneficiile și cumva ce avem noi de câștigat, atât la nivel de societate, cât și la nivel de, indivizi care avem nevoie de acces la justiție, dar și din perspectiva principalilor actori la actul de justiție, instanță, avocați, mă întrebam și te întreb și pe tine, care ar fi limitările unui astfel de proces online? Eram sigură că o să mă întrebi asta. Îți spuneam mai devreme că nici măcar nu le-aș numi limitări, le-aș numi maxim provocări. S-a vorbit despre și se vorbește în continuare despre solemnitate. Există, știi, în sălile de judecată și procedura noastră civilă ne spune că trebuie să fie respectat principiul solemnității ședinței de judecată. Nu văd niciun impediment aici, pentru că avocații poartă roba, care este obligatorie în fața instanței, iar judecătorul poate să organizeze această videoconferință chiar din sala de judecată. Deci solemnitatea poate fi păstrată. Evident, sunt și alte exemple, dar este doar unul dintre ele. Sau s-a vorbit foarte mult despre cum asigurăm publicitatea ședinței de judecată, pentru că ședințele sunt publice. Păi bun, este și asta se poate. Cu tehnologia potrivită, poți să asiguri cu o cameră instalată în sala de judecată și cu acces la internet, poți să asiguri publicitatea și accesul publicului la justiție chiar mai facil decât înainte. Deci discuția este doar despre o mentalitate, doar despre o rezistență la schimbare. Bineînțeles că sunt și alte discuții legate de contradictorialitatea părților, adică vorbesc eu ceva, trebuie să spui și tu ceva în apărarea ta.
Se poate, nu există o limită cu adevărat din punctul ăsta de vedere. Este doar o provocare la care trebuie să găsim o soluție. Atât. Mă gândesc că dacă era ușor, se întâmpla deja până acum și atunci și la fel te întreb care ar fi barierele în accelerarea acestui proces de digitalizare. Ce ne împiedică să accelerăm acest proces? Păi, știi, bariere avem întotdeauna și, cum spuneam mai devreme, există deja procese de judecată organizate prin videoconferință în România, anumite instanțe, și eu cred că urmează și altele după același exemplu. Nu aș spune neapărat bariere, cât niște lucruri de făcut. De exemplu, din punct de vedere legislativ, în momentul acesta avem un temei de drept. Adică avem acest decret prin care s-a instituit starea de urgență, care ne spune că acolo unde se poate, ședințele de judecată pot fi organizate prin videoconferință. Okay. CSM-ul și curțile de apel pentru instanțele din raza lor teritorială au stabilit că anumite cauze pot fi organizate prin videoconferință. Bun, deci avem temei legal, ca să spun așa. O altă barieră pe care trebuie să o rezolvăm cumva este partea tehnologică, adică să fie aleasă o platformă, să fie certificată, să se stabilească setările necesare și să fie utilizată. Și eu spun întotdeauna, ca o umbrelă peste toate lucrurile astea, pentru ca să accelerăm acest proces, avem nevoie ca lumea să fie deschisă la această schimbare și să depășească această reticență și să fie parte din evoluția asta, pentru că este clar că a venit peste noi, deci trebuie pur și simplu să-i ținem pasul. S-a întâmplat și până acum. Eu sunt sigură că dacă avem acest interviu peste, să nu mă hazardez să spun 10, dar 15 sau 20 de ani, toate barierele astea vor fi depășite și vor fi organizate ședințele de judecată. Deja ne vom gândi la cu totul și cu totul altceva. Eu rămân un optimist incurabil și chiar cred că nu vor fi nevoie de 10 ani sau 15 ani până când aceste bariere să fie înlăturate și lucrurile să se întâmple, poate chiar mai repede, poate chiar în cursul acestui an. Și pentru că tot vorbim de o componentă de online, o componentă de tehnologie, o întrebare firească cumva, care ar fi îngrijorările legate de securitatea comunicării, securitatea platformei, securitatea procesului în sine desfășurat online? Noi am mai spus că noi nu promovăm o platformă, Noi promovăm un concept. A aduce ședința de judecată ca metodă alternativă în mediul online, adică acolo unde se poate și unde părțile sunt de acord sau una dintre părți este de acord. Eu sunt sigură că specialiștii IT se vor ocupa, evident cu inputul avocaților, se vor ocupa de partea asta. Iar, știi, am dat un exemplu zilele trecute, așa cum mediul de business și cum spuneai și tu mai devreme, folosește comunicarea la distanță și work from home este atât de celebru în perioada asta, este o premiză, cred, pentru situația de urgență în care ne aflăm, să utilizăm și în justiție și chiar în alte domenii din activitatea noastră, să utilizăm platformele care sunt eventual agreate și certificate de instituțiile statului, inclusiv în justiție. Pentru că asta înseamnă că ne vom adapta cu toții la această revoluție care a venit peste noi. Adică știu că există întrebări și despre securitatea datelor legate de ce se întâmplă dacă informațiile despre dosarul meu sunt văzute de toată lumea. Nu se poate asta, pentru că tu ai un user și o parolă de acces pentru dosarul tău electronic. Așa cum ai la cardul bancar PIN-ul sau la e-mail parolă, așa este și aici. Deci, practic, tu și avocatul pe care l-ai mandatat poate să vadă dosarul tău și informațiile din dosar. În rest, ședința de judecată în sine, dacă se organizează în online și este public, oricum și înainte era publică, deci oricine se putea duce în sala de judecată, așa este și acum. Adică nu există, de fapt, bariere. Este doar este de făcut o alegere. O platformă certificată, securizată și utilizată. Învățat despre ea și utilizată. Atât. Ok. Avem deja primul pas. Și atunci întrebarea firească ar fi: care ar fi următorii pași în dezvoltarea acestei inițiative de digitalizare a justiției? Sunt mai mulți, evident, și este foarte bine, cum ai spus, avem primul pas. Este foarte important. Am început deja de undeva. Noi, practic, ne-am gândit la, evident, mai multe campanii pe care le vom derula în rândul principalilor actori și factori decidenți în sfera asta.
Și o listă cu Q&A avem, de exemplu, pentru participanți, pentru avocați, pentru părți, pentru justițiabilii de rând, chiar care au foarte multe întrebări, așa cum uite îmi pui și tu acum. Există, la nivel legislativ, de făcut niște modificări. Așteptăm, așa cum spuneam mai devreme, procedura, de exemplu, de la Tribunalul București, cum anume se întâmplă. Îmi dau ID-ul de Skype, îmi dau ce fel de date trebuie să comunic pentru dosarul meu, cum mă conectez, deci o procedură, adică un set de reguli stabilite, iar din punct de vedere tehnologic, să se verifice, să se aleagă, să se verifice și să se testeze o anumită platformă pentru a fi utilizată în acest demers. Evident, cum spuneam și mai devreme, toată lumea să-și dorească asta. Este foarte important asta, pentru că ăsta e trendul, ăsta e valul, adică nu putem să fugim de asta. Corect, ai dreptate. Până la urmă, toată partea asta de rezistență pleacă în primul rând de la noi. Trebuie să începem să ne schimbăm noi, să ne schimbăm noi mentalitatea și să acceptăm că tot ce înseamnă digitalizare și tot ce înseamnă revoluție tehnologică este ceva ce este deja prezent, nu este doar ceva care vine peste noi. Și avem exemplu din istorie când am trecut prin genul ăsta de revoluții și știm foarte bine că ele s-au întâmplat oricum, indiferent că oamenii și-au dorit sau nu. Mă întrebam, Diana, pentru că la noi este un prim pas, sunt lucruri care se întâmplă în momentul de față, ceea ce este foarte bine și mă întrebam care este situația în alte țări. Ce se întâmplă în alte țări vis-a-vis de acest proces de digitalizare a justiției? Păi, în primul rând, există deja. E foarte important asta. Și cu titlul de exemplu, există implementat în Spania, în Anglia și în anumite state din Statele Unite ale Americii. SUA chiar a publicat o listă cu statele care organizează ședințe de judecată online și ce platforme utilizează fiecare dintre ele. În Spania, de exemplu, avem o lege specială despre digitalizare. În țările nordice nu mai spun. Deci nu doar că sistemul este digitalizat acolo, ci și interacțiunea justițiabilului cu autoritățile este digitalizată și cu alte autorități în afară de cele judiciare. De exemplu, tot în SUA există în oarele case de avocatură s-a inventat, ca să spun așa, o profesie nouă, o poziție nouă, care se numește Head of Legal Tech. Practic este un avocat cu experiență, care are și cunoștințe tehnologice și care caută mereu să reducă costurile și să eficientizeze procedurile prin implementarea tehnologiei în mediul justiției, la nivel intern și după aceea să le promoveze mai departe. Există de asemenea și în Estonia, a fost foarte mediatizată din punct de vedere al inteligenței artificiale, a fost mediatizat acel robot care practic trimite soluțiile prin intermediul inteligenței artificiale, trimite soluția către părțile implicate în proces. Deci avem de unde să învățăm, să ne inspirăm și avem și o premiză, avem un început, trebuie doar să o facem. Pentru că am avut deja primul proces online simulat, pentru că povesteai deja ce se întâmplă în alte țări, inclusiv roboțelul înzestrat cu o inteligență artificială care deja dă niște verdicte și ne spune dacă este bine sau nu este bine. Deja, practic, vorbim de niște lucruri care se întâmplă și sună într-un mod foarte, foarte interesant, motiv pentru care aș vrea să te întreb și este ultima întrebare din cadrul acestei întâlniri. Despre ce vorbim totuși? Este o evoluție sau o revoluție? Amândouă, doar că în sens invers. Este întâi o revoluție, este Revoluția 4-a industrială, digitalizarea, care a venit deja peste noi, suntem în mijlocul ei, și este și o evoluție tehnologică, evident, și aș vrea să spun un lucru aici. Este o evoluție în sensul că este o alternativă ceea ce propunem noi și promovăm. Adică, pe lângă justiția tradițională, organizarea unei ședințe de judecată în sala de judecată, avem această alternativă de a organiza ședința de judecată în mediul online. Practic ține doar de noi, știi, ca profesioniști, ca societate să o implementăm. S-a invocat, știi, foarte mult că va fi înlocuit persoana, va fi înlocuit omul de inteligență artificială. Nu cred asta. Nu cred asta în integralitate, adică nu se va înlocui cu totul.
De exemplu, nouă avocaților, nimeni niciodată nu o să ne poată lua, să ne înlocuiască, de exemplu, bucuria și emoția de a purta roba în fața instanței. Asta se poate și în online. Deci sunt amândouă. Suntem în plină revoluție industrială și suntem și în fața unei evoluții și o să o facem. Adică sunt convinsă de lucrul ăsta. Diana, sună foarte bine, un demers foarte, foarte interesant și nu doar interesant, dar un demers cu impact foarte puternic în societatea românească și tot ceea ce ține de tehnologie și de digitalizare vedem că deja se întâmplă în toate domeniile. Faptul că se întâmplă și în domeniul justiției este ceva ce nu putem decât să ne bucure, să-l sprijinim și să vă urăm succes în continuare inițiativa voastră, ție și grupului tău și tuturor susținătorilor pe care îi veți avea în domeniul justiției. Chiar cred și sper din tot sufletul ca cei 10-15 ani de care menționai tu mai devreme să nu se întâmple și chiar cred că undeva, poate până la finalul anului, voi să puteți face nu doar pasul 2 sau 3, dar chiar să duceți la bun sfârșit acest demers, pentru că personal consider că este un demers extrem de util pentru societate în ansamblul ei. Diana, îți mulțumesc pentru prezență. Cristi, și eu îți mulțumesc și așa va fi. Okay. Precum ai spus. Ne bazăm pe susținerea voastră și pe eforturile voastre. Vă mulțumesc și vă aștept și la următoarele ediții ale emisiunii Viața după COVID. La revedere! La revedere!